Muzeul Ion Luca Caragiale din Ploiești a luat ființă din pasiunea pentru istorie și cultură a distinsului profesor Nicolae Simache în anul 1962, când s-au sărbătorit 110 ani de la nașterea marelui clasic al literaturii române și a fost reorganizat în anul 2002 cu prilejul anului Caragiale. Muzeul este găzduit în Casa Dobrescu, monument de arhitectură de la sfârșitul secolului al XVIII-lea. În acest spațiu, tematica expoziției Caragiale, omul și opera ilustrează principalele momente din viața și creația scriitorului la nivelul cercetărilor caragialiene de azi. Aceste exponate au în vedere atât criteriul cronologic, cât și criteriul tematic, aducând în fața vizitatorilor imaginea scriitorului reflectată atât în oglinda contemporanilor, cât și în cea a posterității. Dacă ne gândim la dramaturgul de geniu Ion Luca Caragiale, nu putem să nu ne aducem aminte de însemnările istoricului Nicolae Iorga. Trebuia să fi cunoscut cineva ploieștii ca să-l înțeleagă într-adevăr pe Caragiale și să vadă cât de mult este legată orice literatură, nu de o normă abstractă, ci de ceva real și omenesc pe care trebuie să-l cunoști. Avem plăcerea de a vă prezenta aspecte ale operei și ale personalității patronului nostru spiritual, scriitorul Ion Luca Caragiale. Motivăm prezența noastră în acest spațiu din afinități, să spunem așa, elective, deoarece destinul fiecăruia este marcat la un moment dat de întâlnirea cu viața și activitatea lui Ion Luca Caragiale în ipostaze de elev, profesor, cititor sau creator, fiecare descoperind aspecte ale propriului mod de a fi, aspecte ale personalității celui care interacționează cu viața și activitatea lui Caragiale. Ceea ce ne atrage atenția asupra vieții este un reper cronologic pe care îl interiorizăm de fiecare dată când ne aflăm la jumătatea distanței între Ploiești și Târgoviște, în localitatea Haimanale, unde a văzut lumina zilei Ion Luca Caragiale și unde primăria, profesorii din această urbe au încercat să reconstituie exact o casă modestă, dar plină de deschideri spre patrimoniul nostru cultural, prahovean, național și, de ce nu, universal. Ne aflăm în anul de grație, 1852, 30 ianuarie, în localitatea Haimanale, care începe să poarte semnul distinției. Cititorii de astăzi, internauții, descoperă un argument. Caragiale, dacă nu ai fi matale, am fi rămas doar haimanale, ceea ce înseamnă încredere nețărmurită în puterea de salvare a spiritului creator. Reținem de asemenea anii de formare și mai ales recunoștința lui Caragiale copil, adolescent, pentru profesorii de limba română de la școala domnească, de asemenea, de la Sfinții Petru și Pavel, precum și mulțumirea față de transmiterea limbii române expresive, corecte, de către profesorul său drag. Un rol formator îl au nu doar profesorii din cele două școli, ci și membrii familiei sale, din care reținem faptul că frații tatălui sunt profesori la Colegiul de Mimică și
declamație la conservator, unde va fi îndrumat și tânărul Caragiale la un moment dat din necesități de acceptare, pentru că familia ar fi dorit să urmeze dreptul, deoarece dificultățile vieții de actor erau foarte mari și în vremea aceea. Ce este foarte interesant în viața lui Caragiale este faptul că preia un set de valori din familie și, pe de altă parte, exersează spiritul practic al vieții, al vremii, în pagini de publicistică, unde practic aplică ceea ce a învățat mai întâi în așa numita literatură de ba-etaj, o literatură marginală care ține de du mécanique plaqué sur du vivant, cum spune Henri Bergson în Râsul, adică de ceea ce este mecanic aplicat asupra ceea ce este viu, de unde rezultă și apetența pentru ironie, umor, pentru comicul de situație, pentru comicul de limbaj, dublate neapărat de o seriozitate a studiului și a colaborărilor la reviste gen Claponul, reviste care par neserioase, dar și la reviste importante, cum ar fi Timpul, începând cu 1877 până în 1881, când, alături de Eminescu, alături de mentorul critic Titu Maiorescu, în cadrul Cenaclului Junimea, la revista Convorbirii Literare, revistă înființată în 1863, apoi peste 4 ani, 1867, nu? Cenaclu, unde se călesc într-adevăr caratele minții și ale condeiului acestei personalități extrem de controversate, dat fiind că a avut dintre clasici un număr extrem de mare de detractori, de critici, uneori care au reacționat vehement, mai ales după ce scriitorul trece de la literatura așa zis minoră, cum spunea criticul Șerban Cioculescu, la literatura originală, forte, reprezentată de cele patru comedii și drama Năpasta, care îi va aduce și o adevărată nenorocire prin procesul intentat de Caion, în care Caragiale a fost acuzat de plagiat, apărat de prietenul său, Barbu Ștefănescu de la Vrancea, pe care, bineînțeles, îl traduce, cum s-ar spune, întrucât îi parodiază stilul și utilizează pentru a discredita anumite formule estetice convenționale în vremea respectivă, în proza de demult mai de demult, ceea ce presupune un atac la adresa paseismului, a sentimentalismului de suet, un demers critic interiorizat cumva în formula sa creatoare, ce interoghează curentele literare ale epocii, deopotrivă clasicismul, realismul, dar și simbolismul, toate categoriile estetice, tragicul, comicul și subdiviziunile respective, abordând toate speciile literare, de la pamflet, de la fabulă,
până la schiță, povestire, vodevil, preluând cumva tradiția lui Vasile Alexandrii, pe care îl cunoaște la Junimea, unde este prezentat modest la început, deocamdată ca traducător și ulterior, când este acuzat Caragiale de imoralitate, este apărat de criticul Titu Maiorescu în studiul Comediile domnului Ile Caragiale, în care se afirmă și se demonstrează pentru prima dată teza potrivit căreia arta este morală prin ea înseși. Rușine pentru orașul nostru să tremure în fața unui om. Rușine pentru guvernul Vitre, care dă unul din cele mai frumoase județe ale României pradă în ghearele unui vampir. Eu vampir, Caragios. Curat, Caragios. Pardon să iertați, coanefănică, că întreb. Vampir. Cine e vampir? Unul care suge sângele poporului. Eu suc sângele poporului. Dumneata suc sângele poporului? Aoleo! Mișel. Curat, Mișel. Murdar. Curat, murdar. Ei, nu s-a lege. Nu s-a lege. Cu toată dăscălimea dumnealui, cu toată societatea moftologică a dumnealui, degeaba să-mi rază mie mustările. Și mie. Și atunci, ca și acum, literatura nu are încă publicul ei, în timp ce modelarea omului prin creație este pusă sub semnul întrebării, iar Caragiale demonstrează prin întreaga lui operă că războiul literaturii nu s-a încheiat, în pofida faptului că mai nou, prin politicile Uniunii Europene, în manualele de limbi străine, literatura cu potențial formator tinde să meargă spre zero. Bună vremea, nevastă. Mulțumim, Dumitale, om bun. Ce poftești? Îmi dai de mâncare. N-avem de mâncare, om. Pleacă. Muzeul Ion Luca Caragiale din Ploiești este prezentată în mod cronologic activitatea creatoare a marelui scriitor. Marile creații dramatice, O noapte furtunoasă, O scrisoare pierdută, Dale Carnavalului, Conule Unida față cu reacțiunea, Năpasta. Perioada marilor nuvele și schițe caragialiene ocupă de asemenea un rol distinct în expoziție. Edițiile Princeps cu autograful scriitorului ale volumelor Teatru, Momente, Schițe noue sunt expuse alături de fotografii care pun într-o lumină nouă legăturile de prietenie ale scriitorului. Tot aici regăsim expuse traducere ale operei scriitorului în diferite limbi, afișe de interpretare ale comediilor lui Caragiale în lume, Franța, Japonia, Spania, Italia, Belgia. Scriitorul în discuție atrage atenția printr-o operă colosală, din păcate extrem de puțin cunoscută, chiar în școlile de prestigiu, deoarece chiar în facultate, aș spune, deoarece nu se mai studiază cronologic, decât foarte puțin, iar
Studenții sunt reticenți, nu mai au axă a cronologiei, pentru că s-ar părea că istoria a murit și în locul ei vine prezentul continuu. Și iată de ce opera lui Caragiale ar merita, sau măcar clasicii, ar merita studiați integral și nu doar o simplă secvență, ar merita studiat monografic, așa cum se întâmpla în critica pe care am apucat-o eu de Surgintă, Călinescu, Eugen Simion. Tinerii se apropie de opera lui Caragiale din două motive. Pentru a se regăsi, și atunci ei fac microscenete și își afirmă în acest fel sensibilitatea artistică, dar ca activitate extrașcolară, și pentru a atinge un punct special la CV. Și în acest sens aș da exemplu de la concursul Ce lume, care se desfășoară în Colegiul Caragiale. Inițial veneam cu elevii mai mici în acest spațiu muzeal ca să îi apropiem de obiectele de patrimoniu de aici, sau pur și simplu ca punct la CV, tinerii noștri fac parteneriate prin profesorii din Colegiul Caragiale, fac parteneriate cu țările în care se mai studiază limba română, cu românii aflați în diferite enclave sau în țări vecine, și important este că studiază un motiv, de exemplu motivul trenului, în ce opere apare un astfel de motiv, realizează o hartă a scriitorului, a motivului, a personajelor și interoghează o tipologie care la început nu ne onorează, pentru că ține de insul mediu, marginal, superficial, care trece dintr-o fandaxie, într-o ipohondrie, insul așa numitul moftangiu sau moftologul, care refuză să trăiască viața în profunzimea ei, deși comicul implică o reflexie gravă asupra existenței omenești. Sato, azi mergem la Iunior. Tipul uman creat de scriitorul Caragiale se multiplică în N variante în opera sa, în opera altor scriitori ce îl recunosc pe Caragiale drept mentor absolut, scriitori celebri precum Eugen Ionescu, Matei Vișniec, precum și generații, ca de exemplu școala de la Târgoviște, scriitorul Gheorghe Crăciun, Mircea Nedelciu, important fiind puterea omului de a admite faptul că viața lui devine mai devreme sau mai târziu o farsă din motive independente de el. De asemenea, foarte important acest tip uman, întrucât se supune unor grave confuzii, fiind afectate deopotrivă instanțele comunicării. Textul care prejudiciază ființa
estompează când persoana care enunță, când receptorul, când afectează canalul de comunicare ca în căldură mare, astfel încât se ajunge la absurdul existenței, la acel limbaj fatic pe care îl cercetează echipa de pragma stilistică la Universitatea din București, unde am avut și eu cinstea de a fi admisă de către profesorul meu coordonator de doctorat, Liliana Ionescu Ruxandoiu. Este vorba de un tip uman, autor de limbaj, sumă de posibilități, de virtualități care ne provoacă permanent și ne determină să fim atenți, pentru că textul juridic, procesul verbal, scrisoarea de amor a cuiva către altcineva, telegramele pentru a aduce lemnele în școală, așa numită literatură de întrebuințare, reprezintă prin rolul instituțional, socioprofesional al oamenilor care instrumentează astfel de texte, reprezintă o mină de aur în literatura postmodernă, așa cum vom vedea la scritori precum Mircea Cărtărescu, la noi local Cochinescu, Viorica Răduță. Deci astfel de texte din literatura de întrebuințare pun omul dinspre rolul său instituțional spre viața intimă. Domnul e acasă? Da, dar mi-a poruncit să spui dacă l-a căutat cineva că a plecat la țară. Dumneata spune că am venit eu. Nu pot, domnule. De ce? E încuiată odaia. Păi bate să deschidă. Apoi a luat cheia la dumnealui când a plecat. Care v-a zis că a plecat? Nu, domnule, n-a plecat. Amice, ești idiot. Ba nu, domnule. Păi zici că nu e acasă. Ba e acasă, domnule. Apoi nu zisești că a plecat? Nu, domnule, n-a plecat. Atunci e acasă. Ba nu. Dar n-a plecat la țară, a ieșit așa. Unde? În oraș. Unde? În București. Atunci să-i spui că am venit eu. Cum vă cheamă pe dumneavoastră? Ce-ți pas? Ca să-i spui. Ce să-i spui? De unde știi ce să-i spui dacă nu ți-am spus ce să-i spui? Stai întâi să spui, nu te repezi. Valoarea operelor sale a determinat critica să îl considere pe Ion Luca Caragiale creatorul dramaturgiei românești. Caragiale este un scriitor obiectiv, dar nu este un scriitor indiferent. Pare îngăduitor față de personajele sale, dar nu arată trăsăturile care îi fac pe oameni ridicoli, tratându-i cu ironie, punându-i în situații absurde, grotești, demontând mecanismele sufletești și reducându-i uneori la condiția simplificată a marionetei, scria George Călinescu. La întrebarea cititorilor mei mai puțin avizați, doamna profesor, cu cine seamănă Caragiale? Bineînțeles că răspunsul, sau cu cine poate fi comparat, este cu Anton Pavlovici Cehov, cu apetența pentru textul scurt reprezentabil pe scenă, pentru așa numită schiță pe care o creează, o rafinează, o inventează ca specie, bănuind că cititorul de astăzi nu mai are antene pentru largi desfășurări epice, cu Anton Pavlovici Cehov, deoarece și Caragiale, ca și scriitorul rus, interoghează regimul existent, politica vremii
și spune foarte mult în puține cuvinte.